Zbor cu peripeții pentru românii din Naționala de Handbal. Ei au ratat de două ori aterizarea în Feroe și au noptat în Norvegia. Meciul României din Feroe va fi la Pro Arena și pe Voio mâine de la ora 21. Handbaliștii României sunt de mai bine de 24 de ore pe drum. Din cauza vremii, ei n-au putut ateriza în Feroe. Nu e deloc simplu, acolo doar piloții danezi reușesc să aterizeze. Handbaliștii naționale au fost nevoiți să doarmă în Norvegia. S-a dat proximul peste cap. Să sperăm că randamentul nu va fi afectat. Inclusiv eu aștept, eu sunt în Copenhaga și aștept zborul. A treia oară i-a ieșit naționalei. După o călătorie de aproape 30 de ore, românii au aterizat în Feroe. A fost vânt puternic, din soare, zăpadă multă pe pistă. Suntem în regulă, stăm aici, acum să vedem când vom pleca de aici. România joacă în Feroe pentru calificarea la Euro după 27 de ani. Meciul transmis de Pro Arena și Voio va fi de ziua femeii. Le faceți ca două victorie? Doamne ajută, da, sperăm să facem ca două victorie și să venim sănătoși în România.